Bine ai venit la noul meu episod de podcast de prosperitate. Am o nouă abordare a podcastului, îți voi împărtăși în fiecare episod din experiențele mele interioare mai recente și ce am învățat între timp. Astăzi vreau să-ți povestesc despre cum m-am destresat. Am avut o lună mai atipică, n-am mai trăit asta în istoria mea recentă, am lucrat mai puțin și m-am dedicat mai mult unor activități relaxante. Am fost de 2-3 ori pe săptămână la not, am scris un jurnal zilnic, am meditat și am făcut yoga în fiecare zi și am exersat diverse tipuri de respirații. În starea mea de relaxare am avut curaj să fac lucruri noi, am învățat o tonă de alte lucruri noi, am fost mai creativă, am avut chef de glume, am fost mai sociabilă. Oamenii mi-au solicitat prezența mai mult și per total viața mea a devenit mai interesantă. Îți propun să explorăm împreună legătura aproape magică dintre relaxare și darurile noastre interioare, acele comori care ne fac unici și creativi, empatici și sensibili, sociabili și plini de viață. Dacă nu ești în cu astfel de persoană, ai toate șansele să devii, pentru că ești pe cale să afli cum din acest episod. Atunci când suntem stresați cronic, în stare de fight-flight, adică trăim cu frica în sân sau ne simțim mereu ca într-o oală cu presiune, devenim la rândul nostru stresanți, fie introverți și foarte preocupați de conservarea sinelui, fie hiperreactivi, irascibili, tensionați, inflamați și tăioși. Din starea asta de pachet de nervi, e foarte ușor să escaladăm conflictele din nimic, să rupem poduri, să ne certăm cu toată lumea, să fim un fel de grinci sau să devenim persoane foarte rezervate, închise, deloc agreabile pentru conviețuire. Ne blocăm practic și procesele de regenerare din noi și ne îmbolnăvim mai des, să îmbătrânim mai repede, adormim mai greu, ne recuperăm mai puțin și ne simțim cronic obosiți și lipsiți de vitalitate. Dimpotrivă, atunci când suntem relaxați, descoperim cum o clipă de respiro, o pauză de la agitație ne poate readuce claritatea mentală și ne poate conecta cu latura noastră sensibilă și vulnerabilă, jucăușă, pasională și creativă. Așadar, te invit să ne relaxăm împreună, să ne deschidem inima și să lăsăm energia să curgă liber prin noi, pentru că în fiecare dintre noi se ascunde un izvor nesecat de creativitate și vitalitate, care se activează exact în momentele noastre de liniște și calm. Să începem așadar călătoria spre echilibrul nostru interior. O să abordez direct spinul. Mediul joacă un rol esențial în starea noastră de zen. Mulți oameni nici nu știu că sunt cronic stresați. Ei se cred relaxați pentru că nu au de fapt un reper interior pentru o stare de relaxare. Sunt un vulcan în fierbere cu reacții repezite, doar cu o aparență de calm rece în exterior. Alți oameni ajung să guste viața la propriu abia când ajung într-o vacanță sau după rupturi majore în viața lor, cum ar fi o demisie sau o despărțire. Schimbările majore pot declanșa o resetare mentală pentru că ne permit să lăsăm în urmă vechile tipare de stres fără prea mult efort. Însă nu întotdeauna e o idee bună să părăsești un job sau să ieși dintr-o relație, fie ea și tensionată. Poate vrei să o păstrezi, poate ai muncit foarte mult la ea, poate nu ești pregătit pentru o nouă etapă în viața ta. Și soluția este să abordezi situația stresantă dintr-o stare nouă, adică de calm, tocmai pentru a reuși să o repari. Nu așa? Dar cum ajungem mai exact acolo? Un mediu zgomotos și agitat o să ne împiedice să ne calmăm sau să ne liniștim, pentru că vom prelua energiile negative din jurul nostru, vom absorbi practic în noi și vom aduce haosul în interiorul nostru, pentru că devenim una cu mediul nostru. Ce este în afară este și înăuntrul nostru. Dimpotrivă, un mediu armonios ne permite să ne liniștim mintea. Având liniște, ne putem conecta la resursele noastre interioare. Atunci când ne simțim în siguranță și în control, ne putem relaxa și putem accesa mai ușor stările de creativitate, învățăm mai repede, găsim soluții la probleme, avem mai multă răbdare, ne putem conecta mai ușor la ceilalți, iar comunicarea și conexiunea devin mult mai bune. Asta deoarece ne scad hormonii de stres și răspunsul de fight-flight și putem să ne reglăm mai bine, mai ușor emoțiile și reacțiile.
Acum, cât de rapid poți ajunge la o stare de relaxare profundă depinde mult de nivelul tău de stres, de istoricul tău în general. Cu cât ai trăit mai multe experiențe traumatice, cu atât îți va fi mai dificil să experimentezi liniștea și relaxarea interioară. Și mai contează și experiența pe care o ai cu tehnicile de relaxare, de cât de influențabil ești la sugestiile de relaxare. Pentru unii, câteva minute de respirație conștientă sau meditație ghidată pot face minuni, în timp ce pentru alții poate fi nevoie de ore sau chiar săptămâni de practică regulată pentru a ajunge la un nivel de relaxare mai profundă. Relaxarea este așadar un proces foarte personal. Consistența și răbdarea sunt cheia. Cu timpul, tehnicile de relaxare devin mai eficiente, iar corpul și mintea învață să răspundă mai rapid la sugestiile de calm. Însă, atunci când mediul nu este unul prielnic, nu este unul prietenos cu noi, cum ne putem totuși relaxa? Desigur, este mai dificil, însă cu ajutorul unor pauze de liniște într-un spațiu personal de calm, chiar și în mijlocul furtunii, poți învăța să te autoreglezi emoțional și să te destresezi zilnic, în mijlocul zilei sau la final de zi sau ori de câte ori ai nevoie. Ce practici te pot ajuta să te calmezi? Evident, nu ajută să consumi alcool sau alte surogate ale calmului fals, adică te ajută doar pe moment. Ajută pe termen lung să mergi la not, să practici un sport care să-ți ardă hormonii de stres din interior. Mai ajută să creezi un spațiu personal unde ești doar tu cu tine însuți și din care dai pe toată lumea, metaforic vorbind, îi dai pe toți afară. Acest spațiu personal este acea puntă de legătură între lumea exterioară, agitată așa cum o știm, și liniștea interioară, care poate ajuta să ajungi la relaxare și la resursele tale interioare. Apoi sunt importante ritualurile zilnice care să-ți reamintească să-ți acorzi timp pentru tine însuți. Acestea pot fi momentele de reflexie, de jurnalizare sau activități artistice sau sportive, după caz, care să te conecteze cu pasiunile tale. O altă strategie este să înveți să-ți asculți semnalele corpului. De exemplu, în acest moment, cum ești, relaxat sau stresat? Interiorizează-te și vezi ce-ți spune corpul, cum respiri, cum îți bate inima, cât de calm ești sau cât de nemișcat poți sta câteva clipe. Dezvoltă compasiunea față de sine și acceptă-te așa cum ești în prezent în stările tale de stres sau de calm. Dacă e să mai facem un pas spre relaxare, mai poți apela la diverse metode care îți pot oferi un rezultat imediat, cum ar fi exercițiile de respirație, tehnicile de grounding sau tehnici care induc o relaxare mai progresivă și mai profundă în timp, de exemplu meditația, yoga sau mindfulness sau aceeași rugăciune. Cea mai la îndemână practică este respirația conștientă. Atunci când te concentrezi pe respirație ca metodă de relaxare, inspiri lent și adânc, dar fără să forțezi. Inspirația îți oxigenează creierul și îți pregătește corpul pentru relaxare. Apoi expiră mai lent. Expirația trebuie să fie mai lungă decât inspirația, să fie un raport de 1:2 sau chiar de 1:3 între inspirație și expirație. De exemplu, inspirația să fie 4 și expirația să fie 8 timpi. Expirația mai lungă activează sistemul nervos parasimpatic, responsabil de relaxare și te ajută să eliberezi tensiunea și să reduci bătăile inimii. Acordă-ți câteva momente în fiecare zi pentru respirații conștiente. Concentrează-te pe ritmul inspirației și al expirației și astfel mintea ta se va detașa de gândurile stresante și te vei conecta mai mult la momentul prezent. Toate aceste tehnici combinate transformă respirația într-un instrument puternic de relaxare și de echilibrare a corpului și al minții. Relaxarea nu este doar un antidot pentru stres, ci și o modalitate de a reînvia și canaliza energia creativității și a receptivității, a deschiderii și a conectării. Este un mod de a cultiva pacea interioară și pacea în lume. Pentru că doar o minte relaxată poate construi ceva. Așadar, sfatul meu de final, indiferent de mediu, învață să te relaxezi și îți vei accesa bogăția de resurse interioare pentru a-ți îmbunătăți viața, chiar și atunci când viața nu-ți surâde. Mult succes în tot ce-ți propui, dintr-o stare de calm și relaxare profundă interioară.